Frumoși mei berbeși, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna iunie. Etalare unde vom scoate 3 cărți din acest minunat oracol ca mesaje și apoi din celălalt set de cărți vom scoate clarificări, explicații, nu știu, vom vedea ce noi găsim acestor mesaje. Le așezăm cu fața în jos să nu le vadă nimeni până nu le luăm unul câte unul. Avem la capătul cărților dualitate și umbră. Poate că energia voastră în această perioadă este una de ori albă, ori neagră. Acum văd niște lucruri, după aia adică vreau să văd niște lucruri, dar nu vreau să văd alte lucruri. Sunt de acord, iar după aia nu mai sunt de acord sau nu mai îmi convine. Este un soi de cu curul în două luntre, așa cumva, cum se spune pe berbecește, da? Hai să vedem la ce se referă aici. Avem o chestie de frăție, avem mesajul respectului. Acum, ori voi sunteți prea respectuoși, ori trebuie să implementați mai mult respect, da? Să nu uităm, berbecul se află pe axa berbec-balanță, unde berbecul învață de la balanță diplomația, respectul, să țină cont de celălalt, da? De cel din fața lui, iar balanța învață de la berbec să fie mai agresiv într-un fel sau altul sau să fie mai curajoasă, mai tupeistă și așa mai departe. Aceste două zodii, dacă vreți, aceste două energii, ca să nu zicem zodii sau persoane, aceste două energii sunt complet sau perfect complementare. Ele se completează una pe alta pentru că o axă înseamnă un echilibru. În momentul în care e prea multă balanță, să zicem, ca energie și e prea multă diplomație, prea mult respect, există prea multă dualitate, când e prea multă energie de respect și de nu știu, diplomație, ajunge să se debalanceze sau să se dezechilibreze, energia berbecului, care ce se întâmplă este că ajungem să ne frustrăm. Da? Berbecul ajunge să se frustreze, se adună draci în interiorul lui și la un moment dat va exploda, pentru că aia e. Întotdeauna trebuie să ținem cont că astrologia nu a fost, cu toate că aici nu mai vorbesc despre astrologie pe acest canal, ci pe celălalt, dar trebuie să înțelegem că astrologia nu a fost, hai să spunem așa, inventată, aiurea, are foarte multă logică. Dacă aici vorbim despre berbeci care ori una, ori alta, da, ori sunt prea respectuoși și diplomați, și vor trebui să învețe că în viață există și oameni răi, da? Ori cealaltă extremă în care sunt doar așa negri și supărați și n-au învățat încă respectul. Aici depinde fiecare pe unde se află, dar hai să încercăm să vedem ce vrea să ne spună acest mesaj de respect. Avem caleașca și avem 9 de cupe. Ok, aici ne arată faptul că unii dintre voi aveți o mare dorință, un mare obiectiv. Ori aveți obiectivul să vă câștigați respectul, dar respectul nu se câștigă cu forța, atenție. Respectul nu se câștigă cu ori ești cu mine, ori ești împotriva mea. Respectul nu se câștigă prin manipulare, da? Aici avem umbră. Respectul nu se câștigă prin nerespect, îmi vine să zic. Aici e o chestiune de echilibru, e o chestiune de reciprocitate, nu e o chestiune doar de dorință. Berbecul are o dorință, da, dar dorința nu se va îndeplini dacă dacă berbecul nu respectă aceeași, hai să spunem așa, aceleași cerințe. Adică eu nu pot să cer respect și eu să fiu una de aia care dă în cap, nu? E logic.
Deci, ca totul să evolueze, să crească, pentru că avem caleașca care ne spune că există toate șansele ca berbecii să-și împlinească dorința, da? Ca să ajungi acolo unde îți dorești, la succes, trebuie să tratezi lucrurile cu același respect pe care tu îl ceri. Nu știu de ce mi-e așa mesajele. Pentru unii dintre voi trebuie să învățați respectul față de cel din fața voastră sau cei din fața voastră și atunci veți ajunge acolo unde vă doriți. Iar pentru alții dintre voi, învățați să continuați să creșteți, îmi vine să zic. Da. Avem al doilea mesaj, empatie. Acum, ori vi se cere să fiți mai empatici. Berbecul nu este o energie de empatie, atenție. Nu vorbesc despre berbecul ca emoțional, pentru că o persoană dintr-o zodie nu este reprezentată din punct de vedere emoțional, este reprezentată din punct de vedere solar. Da? Solar ce înseamnă? Am soarele în berbec. Soarele, o persoană născută cu soarele în berbec, adică născută în zodia berbecului, ne arată imaginea solară a acestei persoane, dorința pe care o are persoana asta, focul care arde în ea, obiectivul care îl are în această viață, dorința pe care o are și așa mai departe. Nu ne arată emoționalitatea. Emoționalitatea și empatia și respectul și nu știu, tot ce ține de inimă, de iubire, nu are de văzut cu zodia în sine. Acolo vorbim despre soarele în respectiva zodie. Aici vorbim despre luna, partea noastră lunară. Așadar aici empatia nu are de văzut cu zodia berbecului, să rămână foarte clar. Berbecul în sine, nu ca persoană, ci ca energie, nu este o energie arhetipală emoțională. E o energie de acțiune, e o energie de obiectiv, e o energie de luptă, de curaj, de înfruntare cu un competitor, da? E competiție energia berbecului, nu este o energie empatică, să ne înțelegem. Empatia noastră se află, sau empatia noastră ne-o explică unde este luna pe harta noastră natală. Așadar, așa că dacă am înțeles acest context, aici avem mesajul empatiei. Respect, empatie. Când suntem într-o energie din asta principală de dualitate, vorbim despre am momente când sunt lumină, am momente când sunt întuneric, e uman să fim duali, e normal să fim așa, viața e duală, viața ne face duali, da, de foarte multe ori, e normal să fim câteodată tragici, pe dramă, da, pe alb și negru, sunt normale toate aceste lucruri. Acum, ideea este că luna iunie berbecul are de învățat anumite lucruri. Ce? Are de învățat că dacă vrea să ajungă unde își dorește, trebuie să implementeze respectul, fie să-l impună, pentru că dacă nu e respectat, aia e, dar în același timp este îndemnat berbecul, e un mesaj aici, un alt mesaj de empatie. Berbecul este îndemnat să fie mai empatic cu celălalt, mai așa cumva, mai pe construcție, mai pe frăție, mai pe băi, suntem oameni cu toții, da? Toți suntem duali. Cumva trebuie să înțelegem, da, că și eu sunt berbeacă și aia e și eu le-am pe ale mele, trebuie să înțelegem că suntem oameni cu toții. Și eu fac foarte multe greșeli în această viață și mai ales pe canalele pe care le am și eu dau cu băta în baltă și eu vorbesc urât câteodată și eu pare că nu am niciun soi de empatie, critic de foarte multe ori anumite lucruri. Da?
De ce să n-am cum să fiu ipocrită? Și eu fac sau am lipsuri de genul ăsta. Hai să vedem la ce se referă empatia asta. Ok, poate e doar o chestiune de ego aici. Și spânzuratul. E vorba despre, poate că până acum nu ți-ai dat seama că de fapt de multe ori acțiunile tale au avut de văzut cu ego-ul. Da? Și de-aia ți se spune aici să fii un pic mai empatic. Încearcă să-l vezi și să te... Nu să-l simți pe celălalt sau să simți ce simte celălalt. Empatia la asta se referă, dar aici nu e vorba despre a simți ce simte celălalt, pentru că suntem incapabili să simțim. Nu simțim toți la fel, dragii mei. Nu simțim toți la fel. Da. De-aia în astrologie luna ne arată cum simțim fiecare dintre noi. Aici e vorba despre, ok, dacă până acum acțiunile tale au fost, hai să spunem așa, pe mai egoice, să le numim, da? Mai pentru tine, berbecul tinde să fie egoist, aia e primul născut din zodiac. Ce să facem, dragii mei? Noi trebuie să învățăm să echilibrăm aceste nu lipsuri, că nu sunt lipsuri, ci sunt calități pe care încă nu le-am dezvoltat și trebuie să le învățăm. Da? Aici e o chestiune de a sta pe gânduri, tu cu tine, mai oprește-te câteodată, să vezi când invadezi teritorii, poate să fie pentru unii dintre noi. Încearcă să fii mai înțelegător și să observi dacă nu cumva acțiunile tale sunt doar eu, să fie ca mine, eu am dreptate, bla bla bla. Acum, atenție că există și berbeci empatici. De ce spun și berbeci empatici? Din același motiv pentru care am explicat axa berbec-balanță. Da? În momentul în care un berbec are prea mult respect, prea multă diplomație în el, prea multă empatie, ce face este luat de fraier. Așa pe șleau, vă zic. Și asta o știm cu toții, da? În momentul în care există un exces de toate, ori suntem văzuți urât, ori suntem luați de fraieri, da? Și aici ar trebui să-ți dea de gândit în cazul în care ești un berbec mult prea sau excesiv de respectuos și excesiv de empatic și ai de suferit, da? Pentru că dualitatea ce înseamnă? Nu înseamnă doar văd viața în alb și negru, înseamnă și aș spune niște lucruri, dar nu le spun, prefer să-mi țin măscuța. Aici am așa o imagine ca și cum am o măscuță, eu sunt o persoană diplomată, nu spun eu anumite lucruri, nu, aici e vorba despre, ok, ia stai tu un pic și meditează, îți spune spânzuratul și vezi sau nu vezi, întreabă-te, o să ajungi la a vedea, da, la a înțelege odată, întreabă-te unde ești tu în viața ta când tu exagerezi în respect, empatie și nu primești la rândul tău aceste, da? Pentru că totul este despre echilibru în această viață. Așa cum am spus, balanța, berbec-balanță este o axă de echilibru. Unde este echilibru în viața ta? Dacă ești ori pe repede înainte și trebuie să înveți respectul și empatia, ori pentru că ești în exces de empatie și respect, există aici un dezechilibru. Spânzuratul vine să ne spună că unde ești tu? Tu unde ești în viața ta? Stai și gândește-te o leacă la ce ar trebui să faci tu să-ți fie și ție, să fie și în beneficiul tău. Da? E vorba despre nicio extremă de egoism, doar egoism, dar nicio extremă de doar respect, empatie și așa mai departe. Trebuie să existe echilibru. Pentru asta trebuie să învățăm să ne ascultăm, să vedem, să luăm pauză și să ne nu știu, evaluăm cumva și pe noi și ce avem noi de câștigat, că până la urmă în această viață toți trebuie să câștigăm și toți trebuie să
să înțelegem că totul se bazează pe a echilibra ce nu este echilibrat în viața noastră, da? Și aici avem avans, deci vedem că ceva se va mișca, ceva va avansa, avem un mesaj de avans aici. E ca și cum se spune sparge un zid sau se va sparge un zid dacă echilibrezi aceste lucruri care sunt excesive, ori lipsă de respect și empatie, ori exces, da? Hai să vedem la ce avans se referă aici. 4 de spade, vei ieși din împotmolire. Unii dintre voi sunteți împotmoliți undeva. Vei avansa dintr-o stagnare, wow, și 3 de spade foarte tare. Unii dintre voi veți ieși, da? Aici avem o persoană care a spart zidul și face un pas, săraca de ea, în sfârșit aici, ca și cum se spune, vei putea să avansezi din această situație stagnantă și dureroasă. Aici nu am, hai să spunem așa, mesajele astea le puteți pune în orice arie a vieții voastre. Ideea este că unii dintre voi suferiți sau ați produs suferință sau ați pierdut foarte mult timp și ați suferit singuri pentru că ați rămas blocați undeva, da? Aici, după zidul ăsta. Sau ați avut tot timpul limitări, n-ați putut să avansați din cauza faptului că consumul energetic era prea mult, prea mare, fie pentru că tu vrei, alergai să avansezi, nerespectând limite, nerespectând teritorii, nerespectând reguli, nerespectând nimic, neempatizând, da, ai fost așa cumva un buldozer, berbecul este un buldozer care, da, acel cap mare pe care îl avem, cu care dăm în uși, să le dărâmăm, însă de foarte multe ori această atitudine berbecească ne face foarte mult rău până când nu stăm să ne întrebăm ce Dumnezeu căutăm de fapt să rupem. Ce căutăm? Ce ușă încercăm să spargem și care e motivul pentru care încercăm să spargem o ușă? 4 luni îmi vine să spun aici pentru unii dintre voi, de 4 luni de zile vă chinuiți să dărmați un zid, să rupeți un zid, să ieșiți de undeva dintr-o situație în care v-ați consumat o grămadă de energie și v-ați făcut foarte mult rău singuri. Indiferent că vorbim despre aceste excese alb și negru, da? Că a lipsi sau nu a lipsi respectul sau empatia, aici e vorba despre ok. Vei reuși să spargi zidul, să treci peste situația asta, dar aici ideea care este, sfaturile care sunt în totalitate, ia-ți o pauză. Ia-ți o pauză și rumegă un pic. Uite-te din ce poziție ai încercat să spargi zidurile astea. Din poziție de lider, de, nu știu, a fi un lider inspirativ pentru ceilalți, nu știu dacă există cuvântul inspirativ. Din mândrie, din orgoliu, din egoism, sau pentru că ți-a lipsit acest curaj, acest flair, da? Dacă vorbim despre exces de empatie și respect. Din ce poziție ai făcut-o aici? Mesajul, sfatul principal este ia o pauză în această perioadă, reflectă foarte mult pe toate părțile, tot ce ai făcut în ultimile 4 luni. Eu de-aia simt aici că e o chestiune de 4 luni pentru unii dintre voi. În ce te-ai consumat? Cu ce ți-ai bătut capul? Cu ce ți-ai consumat toată energia? Și ai văzut că nu se sparge zidul, că nu avansezi. Acolo e cheia. Ia-ți o pauză și meditează.
Ori pentru că ai fost prea empatic și tu ai ajuns să suferi și ai stat și ai pierdut timpul lângă cineva care ai văzut că te rănește și tu ai tăcut, că ai încercat să-l înțelegi pe celălalt de ce te face să suferi, da? De multe ori încercăm să raționalizăm și să zicem, săracul, lasă că și el a trecut prin o grămadă, are și el traumele lui, eu cu asta cu traumele am o mare problemă. În fine, da, eu sunt un buldozer mare, am multe probleme. Glumesc. Meditează. Tu unde ești în viața ta? Dacă ai stat și ai empatizat cu, vai Doamne, ce traumatizată e persoana asta care îmi face mie atât de mult rău și eu îi dau voie, da? Încercați să vedeți, dragii mei, nu știu ce să zic mai mult de atât, eu asta simt să transmit. Vei ieși de acolo, da, vei sparge zidurile, vei avansa, da, vei depăși această perioadă, această problemă, da. Dacă îți dai timp să privești cu adevărat din ce poziție sau în ce poziție te afli tu, în poziție de autoritate, în poziție de egoism, de orgoliu sau în poziție de prea multă ignoranță față de tine, da? Și prea multă atenție pe ceilalți sau pe celălalt. E un fel de ok și pe tine când o să te respecti cu adevărat, când o să fii empatic cu adevărat pentru cei din această categorie, la tine când o să te gândești să avansezi și să nu mai stai doar să suferi. Și invers la ceilalți, când o să te gândești că există și alte persoane în afară de tine pe această planetă, dragă berbec, când o să înveți să implementezi empatia, să te gândești și la celălalt că poate atât de mult rău faci și tu nu-ți dai seama. Și după aia te miri că toată lumea se uită așa să vadă dacă, bă, o fi berbecul pe aici, mai apare ăsta, că eu nu vin dacă vine ăsta. Da. Cumva, cam astea sunt imaginile. Da, eu oricum vă iubesc și iubesc omul în general, le am și eu pe ale mele, după cum am zis, nu sunt inocentă, dar dacă ne luăm timp, dragii mei, să ne vedem, cum zic eu, câteodată păsăricile din capul nostru, fiecare dintre noi, ajungem să rupem multe paradigme din căpușorul nostru și să nu mai dăm cu capul pe degeaba în garduri sau în ziduri. Vă pupăcesc, vă iubesc și vă aștept pe unde vreți voi. Ceau!